Bună ziua și bine ați venit la un nou episod din Atac Târziu. Așa cum se vede în jurul meu, e întuneric. Mă rog, nu e întuneric, e lumină, dar e lumină artificială, fiindcă iar înregistrăm la ore foarte târzii cu oameni care muncesc mult în timpul zilei și atunci n-au timp decât seara. Nu e neapărat vorba despre mine, e vorba despre băiatul ăsta de aici, Vali Porcișteanu. Au Salut! timp să doarmă pe ei seara când înregistrăm. Salutare tuturor! Da, și la mine e lumină, tot artificială, că s-a făcut târziu. Dar suntem cu video pentru cei care deja s-au obișnuit să ne vadă și vor să ne vadă mereu, nu se mulțumesc cu Nu știu, partea audio. eu mă uit numai în jumătatea aia unde ești tu, că pe mine mă văd suficient acasă, știi? Mă uit numai la Și eu tine. invers, mă uit la tine, că pe mine la fel mă văd. Bine, păi hai să ne uităm și la invitatul nostru din seara asta. Invitatul Pentru cei care nu știu că ne și vedem, pot să ne urmărească pe YouTube. Exact. Dar pentru ceilalți, haideți să-l aducem în ecran și pe invitatul nostru. Vali, fă o prezentare caracteristică, te rog frumos. Păi am vorbit până acum de tot felul de sporturi, da? Am avut și despre ciclism și hockey. Bă, dar schi n-am avut? Nu se poate. Schi cu raliu? Mamă. Avem un schior care s-a apucat de curse. Și ghiși ce? După ce a făcut rezultate bune la schi, a zis să facă și la curse și chiar i-a ieșit. Sebi Barbu! Sebi Barbu, și l-am prezentat și uite că lipsește. Unde? Sebi, ești cu noi? Noi suntem cu tine. Sebi, ne auzi? Da. Salut. Uite-te mă, băie, uite-te mă ce faci. Ce ne-a copt-o. Dar chestia asta doar pe audio să știi că nu o să fie plăcută. Aici cu video o să o decupăm. Oricum și pe video decupăm o parte, da. Scuze, e ok. Dar nu știu de ce, habar n-am, nu înțeleg ce s-a întâmplat. Păi și acum de ce ne mai storci așa? Ți-a plăcut să... Hai, te vedem, te auzim tu, nimic. Sunt aici, mă, băieți. Ai și ratat gluma mea, că ai luat-o ca la slalom uriaș, așa. Da. Ușor, dar sigur, da. Ușor, dar sigur. Cum e treaba asta cu tranziția de la schi la automobilist? De unde vine nebunia asta? E de la viteză, nu? Exact. Da. Derapaje. Și Cristiane. Hai să facă și el Cristiane și... Exact, de la derapaje. Nu, că oricum derapajele sunt excluse în schi. Nici când te oprești la telescaun normal nu ai voie să derapezi. Trebuie să te oprești pentru un viraj normal și... Faci plugul. Eu pot să fac o scurtă paranteză, că și eu sunt schior și am zis întotdeauna că schiul are legătură cu raliu. Uite că și rimează, știi? Și clar. Se îmbină ceva acolo cu transferul de mase, e o conexiune. Da. Nu știu să povestesc, spune-ne tu că tu ești specialist. Nu ești tu singurul care a zis chestia asta, și Walter Röll a zis același lucru și foarte mulți care practică schiul. Păi noi am zis, dar spune-ne tu de ce. Ce se întâmplă? Intră tu la adâncuri acolo. Odată că într-o competiție se aseamănă sunt foarte multe aspecte care se aseamănă. De la trasă, la pregătirea fizică, la pregătirea mentală, la pregătirea echipamentului de concurs. Chiar foarte, foarte multe lucruri se aseamănă și sunt nu identice, dar se aseamănă din foarte multe aspecte. Am petrecut foarte mulți ani pe pârtile de schi, am încercat să fiu un profesionist cât de mult am putut și am tras de mine, am renunțat la multe faze ale copilăriei. Am decis pe la, cred, 16 ani că vreau să fiu un schior de performanță și în 2005, cred, la 22 de ani am renunțat la chestia asta. Dar sportul m-a ajutat în absolut toate. Până acum sportul a fost cel mai mare ajutor al meu pe care l-am avut în absolut tot. Și după aia, cu mașinile, pasiunea de mașini a fost de tot timpul. Tot timpul mi-au plăcut mașinile, tot timpul am zis că odată. Până la mașini vreau să-mi spui ceva, că sigur Horia nu știe. Fratele tău, da, este și el schior. Ce mi-a arătat? Ăsta de aici, da. Este și el schior, da. După ce am renunțat la sportul de performanță, la schiul de performanță, am încercat să devin antrenor și am muncit 2 ani de zile ca și un freelancer, așa. După care am ajuns să antrenez în Italia cu antrenorul fratelui meu din perioada aceea.
Și în final, în 2013, am ajuns să-l ajut pe fratele meu strict pe el și să fiu antrenor coordonator al lotului olimpic de schi alpin al României. Și am participat la 2 olimpiade. Da, am participat la 2 olimpiade cu fratele meu, la Sochi în 2014, unde cea mai bună clasare a lui a fost locul 21 în proba de slalom. Excelent. La start fiind 140 de participanți. A terminat pe 48 la slalom uriaș. A fost o perioadă foarte bună și o perioadă foarte bună și pentru mine, pentru că pregătindu-l pe el și fiind non-stop pe pârtie, pregătirea mea fizică era de top. Da, nu mai aveam nevoie de nimica și chiar 2014 a fost cel mai bun sezon al meu de pilotaj. Atunci am mers prima dată pe o mașină 4x4 și cred că, sau cel puțin din punctul meu de vedere, m-am descurcat destul de bine. Să mai fac o paranteză. Acum vă rog frumos toți schiorii care ne aud sau ne văd să se ducă un pic până la toaletă, să nu mai audă ce zic. Băi frate, s-a urcat și băiatul ăsta și fratisul din prima în mașină și au mers rachetă. Dacă mai vin alți schiori, rămânem fără volan. Ne iau toate cupele. Da. Sebi, vreau să te întreb. Știu că acum viața ta e mai mult spre curse probabil decât spre schi, dar am niște curiozități în legătură cu schiul pe care n-am avut cui să îi le adresez până acum. Așa că o să începem. Așa, te iau un pic la întrebări. Vreau să te întreb, în primul și în primul rând, lumea când vede schi alpin, zice, băi, e o pârtie, da? Cu niște băieți care merg la vale pe pârtia respectivă. De ce contează, frate, dacă tu ești din România sau ăla e din Slovenia sau ălalt e din America? Care e diferența între... E vorba aici de mentalitate sau e vorba de pregătire? Despre ce e vorba? De ce nu avem unul să se bată cu Body Miller acolo? Zic și eu. Ce să zic? E foarte greu, ca în toate sporturile. Mă gândesc că în toate sporturile tot la fel. Eu am avut șansa asta să particip la 2 olimpiade și vă pot spune că numai birocrația antrenorului este infernală. Adică se schimbă totul de la o zi la alta. Am prins exact faza când politica în România a suferit extrem de mult și s-au schimbat guvernele, a căzut guvernul, s-a schimbat, au venit alții. Deci pornește practic de sus de tot, dar pornind de acolo, problema cea mai mare este jos de tot. În România nu există o bază care să formeze un sportiv de la A la Z. Nu există un domeniu schiabil care să le ofere sportivilor o șansă de pregătire pe zăpadă non-stop. E dificil. E dificil. Odată că cultura ca și în automobilism, după 1990 a căzut total. Da? Când până în 1990 se organizau tot felul de balcaniade, tot felul de concursuri. Nu plecai din țară sau participai din țară unde îți venea ție chef, că ai buget și poți să te duci. Nu, trebuia să te califici, trebuia să fii într-o echipă națională și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, asta e problema cea mai mare, că nu există o bază, cultura s-a distrus și încet, încet sunt oameni care vor și cred că se poate reconstrui, dar având acum posibilitățile astea infinite de învățare, gen social media, YouTube, internet, toate treburile astea, majoritatea părinților, să mă scuze, no offense, da, către toată lumea, majoritatea se cred antrenori. Și eu m-am crezut antrenor. Asta e și la mine, da. Ani. Și eu m-am crezut antrenor, și eu m-am crezut pilot de raliu, tot așa, la primul meu raliu la Pitești. Dar n-a fost așa. Mi-a trebuit 4-5 ani să-mi dau seama exact ce pot să fac și am reușit din 2005, da, din 2007 să zic, abia în 2014 să am rezultatele care le-am avut cu fratele meu. După aia, din nou am decăzut, tot cu el, pentru că a fost o perioadă mai dificilă din punct de vedere că el s-a accidentat foarte des și foarte grav. A stat departe de zăpadă în momentele cele mai proaste, a avut accidentări exact când nu trebuia și ultima ruptură de ligamente a fost o operație de
mai știu, câteva ore, după care a doua zi doctorul a revenit la clinică și a zis trebuie să facem din nou un RMN la genunchiul ăla, că am visat urât azi noapte și nu mi-a plăcut nu cred că e bine ce am făcut acolo. După care în 24 de ore a avut din nou încă o intervenție de câteva ore la același picior. Deci a fost nasol, și toate chestiile astea de la o vârstă sunt destul de greu de acceptat de corp. După aia de subconștient în aceeași ordine de idei și revenirea este foarte lentă, durează foarte mult și pierzând așa de mult timp revii la faza inițială sau la faza de unde te-ai accidentat greu de tot, foarte, foarte greu și pierzi foarte, foarte mult timp când ceilalți evoluează și ceilalți sunt tot timpul pe pârtie și să îmbunătățesc, tu practic stai acasă sau ce știu, te antrenezi la sala de forță și da, Vali. Uite, nu multă lume știe, dar mi-am adus și aminte de incidentul meu. Să știi că și eu am căzut pe schiuri în 95. Mi-am rupt tibia destul de grav și am stat vreo 6 luni în gips. A fost cu din alea așa, știi? Dar acum mi-aduc aminte că am avut, nu știu, așa mi-a venit pe moment, oricum nu simțeam nimic, să-mi iau piciorul să mi-l pun la loc atunci la cal, știi? Că era într-o parte, zic, bă, ăsta nu stă într-o poziție corectă. Și l-am luat și bă, tu trebuie să fii parcat așa, știi? L-am parcat drept și după aia au venit să mă ia cu... Da, oricum a fost rău și nu era vorba de competiție, adică cât am tras și na, era... Nu, da, chiar vreau să vă întreb pe voi, există chestia asta și la raliu, adică prinzi un pic frică așa după ce o dai odată grav și zici, mamă... Poate să fie, da, depinde acum de fiecare, mai mult sau mai puțin. Da. Mai mult cred că buzunarie, de fapt. Am avut două crash-uri mai grave, să zic așa, sau mai tari. Una e primul meu raliu, când mă dădeam pilot și ziceam că sunt pilot. Dar chiar zic cum ai început. De unde? Da, cum ai zis, bă, gata, vreau să încep și eu, frate. Că știi raliurile de mult. Practic eu am vrut copilot, da? Eu am vrut copilot pentru că tatăl meu a fost copilot foarte multă vreme și a avut și rezultate destul de bune și am zis gata, eu vreau copilot, nu-mi trebuie pilot. Cum îl cheamă pe tatăl tău? Gheorghe Barbu. Cine știe raliuri mai de pe vremuri știe sigur despre ce vorbim. Exact, e de pe vremea glorioasă a raliurilor românești. Exact, da. Cu el n-am poze pe aici. Ba da, am și cu el o poză pe aici, dar e mai recentă, e de prin 2001, cred, sau așa. La fel ca și la Bucur, nu? Da, au făcut parte din aceeași echipă, exact, din IPA Sibiu, au participat împreună în toată Europa de Est. Atunci nu prea mergeau în Europa de Vest, în toată Europa de Est. Știu că sunt tot fel de povești faimoase, așa că plecau, de exemplu, la Moscova, plecau la raliu, plecau cu mașina de curse pe stradă, făceau 6 km până acolo, făceau acolo vreo 2000 de kilometri, să mai întorceau încă 6000 până acasă. Da. Da, și cam așa, deci de aici a început toată povestea mea cu raliurile. Dar am vrut copilot, am încercat copilot. N-a fost un an foarte glorios, primul meu an de copilotaj. După care George Grigorescu atunci chiar era în primii ani cu Cupa Dacia și a zis hai încearcă pilot, hai că uite e mașina asta, hai că uite așa, uite așa. Mă uitam mai devreme pe niște imagini de la Sibiu, am dat să caut, că am vrut să postez ceva pe Insta, că eu tot fac promovare acolo la Raliul Sibiului. Și am găsit un act de stânga de la Crinț, la start foarte mișto era proba aia, o să vorbim și de Sibiu. Și era un Logan alb cu Barbu pe geam așa în fugă. Nu, tu erai atunci, despre asta vorbeam, nu? Da, fugea, Sergiu Itu fugea lângă mine. Era așa că alerga după tine. Așa de rapid era Loganul pe Crinț în urcare de mai este depășat. metri la ieșirea din acul de păr, dacă făceai sprint depășeai Loganul. Pe macadam, da? Pe macadam, exact. Deci nu, dar au fost niște super ani. Deci chiar nu-i mi-amintesc de ei cu plăcere. Deci au fost, cred, cei mai frumoși ani din Cupa Dacia, zic eu. Păi cu Bogdan Năstase, cu Miria, cu Viorel Ivan, cu Babi de la Cluj. Au fost, atunci eram, cred că 15 mașini la start la fiecare raliu. Și erau niște lupte incredibile. Era tot timpul, așteptam ca Năstase să facă ceva, lui Năstase să-i se întâmple ceva. Da. Nu exista, da. Păi te-ai dat doar la Sibiu sau cât ai făcut anul ăla, ai zis?
Nu, atunci ăla a fost al doilea an cu Cupa Dacia. A fost al doilea an în Cupa Dacia. A fost anul când am terminat, cred, am terminat pe locul 4 în clasamentul general Cupa Dacia și în primul an, primul raliu am avut un crash, după care am mers constant și am câștigat la debutanți Cupa Dacia și nu mai țin minte la general pe cât am terminat. Și după care am trecut pe Clio RS. A fost prima mașină de curse pe care am reparat-o noi și am făcut noi întreținere. Am pregătit-o de raliuri, am cumpărat-o de la Brașov și ne-am distrat și cu mașina aia la propriu. Chiar ne-am distrat. Eu nu te știam atunci. Eu dacă dau timpul înapoi și mi-aduc aminte de tine, primul moment care îmi vine în cap este șanta cu un DS3 R3T care, nu știu, s-a stricat ceva, e abandonat parcă. Da, atunci pe gâtul berbecului, chiar spre final, am sărit de vreo câteva ori și am lovit un bolovan faimos de la raliul Sibiului sau faimoase de bolovani, capete de miei, da, de pe probele de la raliu, care a trecut prin scutul față așa, l-a tăiat ca flexul, a rupt bara față, a tăiat scutul ca flexul și a rupt tot până în spatele mașinii, până și bara mașinii. Cumva am aterizat în el și am plutit pe el și ăla a spart rezervorul sau a îndoit rezervorul, a spart pompa de benzină. Mașina a mai funcționat, dar pe șanta, după alți 2-3 bolovani, a cedat complet și s-a oprit din motivul ăsta. Da, ăla a fost primul an cu DS3, da, primul an cu DS3 în 2012. Deci a fost după Clio de care ziceai înainte. După Clio, da. După care am mai urmat încă un an cu DS3-ul. Cum? Ai făcut sezon complet? Că nu știu. Cu Clio, da, am făcut sezon complet. Am luat locul 3 la grupa A, cred că era atunci încă, nu? Da. Grupa A erau C2-urile, da, C2-urile. Mie îmi plăcea mai mult când era cu grupele astea, să știi, eu nu o să ascund chestia asta. Da. Dă-ne un pic mai încet, Sebi, că ne auzim dublu aici și cred că deranjează un pic. Dă-ne tu până mai încet, să ne auzim, da. Să ne auzim un pic mai greu, asta e acum. Faci tu așa? Așa. Bun, și DS3-ul deja alt nivel, n-avea nicio legătură cu grupa A. Da, DS3-ul din nou a fost una dintre, de fapt a fost prima mașină de adevărată de curse. O mașină construită, nu de curse aia. Cu aia tot așa am avut, prima dată am avut niște ghinioane între ghilimele, în sensul că mașina aia era foarte sofisticată la ambreiaj. Știi povestea cu ambreiajul, da. No? Dar zi-ne acum dacă eu mai știu. Dar zi-ne că e fani rău de tot. Eu nu știu, spune mie. Deci are un dispozitiv la ambreiaj sau avea, acum e un update, nu mai e problema aia. O pompă hidraulică care când pui contactul nu ai voie să atingi pedala de ambreiaj până se încarcă acea pompă hidraulică. Ca să înțeleagă Horia, băi Horia, dacă apeși ambreiajul abandonezi. Gata, uite așa. La momentul nepotrivit. Mai știi cu pedalata care a rămas. Exact. Ai grijă când apeși ambreiajul că abandonezi. Când oprești, tot la fel, Horia, trebuie să oprești în neutral, să fii tot timpul atent că ești în neutral când oprești mașina de tot. Iei contactul, după care pompa aia se descarcă pentru 30 de secunde, 20 de secunde și numai după ce de fapt oprești motorul, după ce se descarcă pompa de tot, îți scrie OK sau clutch pressure OK. De-abia atunci iei contactul mașinii, poți să scoți cheia din contact. Păi și dacă tu te oprești, dar ți-ai dat seama, nu aici trebuia să mă opresc, deci mă duc mai încolo un pic. Ce faci? Nu stai că la început. Nașpa, pentru că dacă îți vibrează ușor piciorul pe ambreiaj, ai abandonat. Dacă ai oprit-o în treapta întâia, apeși din nou ambreiajul rapid și repornești mașina. Bine că nu trebuie să și jonglezi între timp cu ceva, știi? Adică cam asta mai lipsea. Exact. Sau dacă derapezi și îți moare motorul sau așa ceva, era foarte complicată chestia aia. Da. Asta era chichița ei sau era doar mașina ta? Era chichița ei. Nu. Toate DS3-urile așa au fost la început. Când au apărut atunci în 2012, asta era. Adică ea mergea tare, dar trebuia să ai un pic de grijă, nu? Exact. Oricum, sistemul ăsta, cred că pe același principiu, că nu l-am văzut la DS3 cum e, R5-urile, 208-ul, DS3-ul și C3-ul au această pompă care face undeva la 60-70 de bari,
ca să țină legat diferențialul central, cum ar veni. De fapt, ambreiajul ăla de la cardanul care intră în diferențialul spate. Da. Când tragi frâna de mână, nu mai bagă presiune, poți să blochezi spatele, după care pornește această pompă la loc și îți face mașina 4x4. Și după ce oprești motorul, te aștepți să-ți descarci nebunia aia. Exact. Zice, Și cu DS3 ăsta, la primul contact cu el, da, după ce am făcut un briefing de vreo 20 de minute, 30 de minute, cum să pornește, cum să oprește, cum să face, cum faci stânga, cum faci dreapta, cum bagi în viteză, cum semnalizezi, de unde pornești luminile de noapte, de unde... Din emoții, probabil, nu știu de ce. Când am plecat de pe loc, îți dai seama că mi-a murit motorul și cum eu atunci lucram pe taxi, Martax taxi sau cum era, am apăsat ambreiajul, am scos din viteză, am apăsat ambreiajul din nou și la un moment dat s-a auzit așa un țac și am zis, hopa, stai că aici n-am făcut ceva bine, am greșit. Și când l-am chemat pe inginer proprietar, între ghilimele, a zis, dar ce faci? Ești prost, tu n-ai înțeles. De ce nu înțelegi? Tu știi că acum noi trebuie să demontăm cutia, trebuie să... Aoleu. După care, la mai mișto, la mai serios, așa a apărut un mare rally scotch pe bord. Mașina n-are ceasuri în față, are un bord care simulează bordul de serie. Ceasurile sau bordul de control, de informațiile tale, dash-ul tău, da, e ușor în dreapta mașinii. Și a apărut în locul la odometru clasic și turometru și indicatoare de benzină așa un rally scotch pe care scria mare cu text marker, așa 3 din astea semne de exclamare: Don't touch clutch pedal, așa scria. Clutch pedal. După care mașina a mers mai departe, nu știu ce, dar stickerul ăla a rămas acolo. Cred și acum e tot același sticker pentru și ceilalți, să-și aducă aminte să nu atingă cumva pedalele aia de... Și am mai abandonat odată cu mașina aia la Arad în 2013, cred, înainte de Bucla, Conop, Nadăș. Tot așa, când acolo în satul Conop, unde ne puneam căștile, m-am oprit fără să mă concentrez eu pe oprire, pe nu știu ce. Eram cu Marc Banca atunci, nu mai țin minte ce povesteam, ce făceam. Am lăsat mașina să meargă, să se răcească și când, deci la neutral, da, cum scrie în carte acolo. Și când am oprit motorul, am zis, hai să ating un pic și ambreiajul să vedem care e treaba. Deci au fost 2 abandonuri, adică un semi-abandon. Asta a fost tot? Pur și simplu ai apăsat pedala și s-a terminat? Pur și simplu, după ce am oprit motorul, am apăsat pedala de ambreiaj înainte să descarce pompa cei 70 de bar și a făcut un clac și s-a terminat. Și tu știi deja ce înseamnă, da. Aici undeva, când am atins deja pedala de ambreiaj, am zis nu-i bine. Și când m-am uitat de desubt, curgea uleiul hidraulic. Da, se spărgea ceva la rulmentul de presiune acolo și de-aia trebuia nasol. O chichiță, dar trebuie să demontezi cutia de viteze, să schimbi piesa aia. Da, tu își dai seama că ăștia au făcut mașina aia și au zis, asta numai francezii puteau să facă, mă. Au făcut așa, știi, în felul ăsta așa. I-au și dat drumul să meargă la curse. Lasă-o, hai să o producem, că nu se încurcă nimeni cu prostia asta, știi? Da. Nu apasă nimeni la brezul, ce-s prost. Ce, mă, le zicem, bă, doar nu mai apăsa și gata, totul e ok. Exact, sau voia să mai vândă de-alea de prerulmenți de presiune, sau știu eu. Don't touch clutch pedal, da. Dar a fost, ce să zic, 2013 a fost și ăla un sezon foarte frumos. Am participat în campionatul european la 2 roți motrice după ce am câștigat la Sibiu. Waldviertel, parcă? Cum? Ai fost la Waldviertel? Am fost la Waldviertel, am fost la Rally Croația și la Sanremo am mai fost. Da, frumos de tot. Da. 40 de kilometri probele alea de la Sanremo, mi-aduc aminte. Exact, am avut probă de noapte de 55 de kilometri. Așa, da. Pe dălea, așa, pe șine, nu? Incredibil, da, incredibil. Rămâneai fără frâne, frânam cu frâna de mână, că nu se mai oprea mașina. Deci, incredibil Sanremo, incredibil. A fost și mama și tata să vadă raliul ăla și după ce am terminat raliul, mama m-a prins în brațe și mă strângea așa de tare și suspinea. Și a zis, ce s-a întâmplat? Vai, așa de tare mă bucur că ai terminat raliul. Vai de mine. Crezi și eu. Da.
Așa că recomanzi, nu? Tuturor celor care au ocazia să, adică nu știu, să încerce să aibă ocazia să ajungă la Sanremo Neapărat, da. La raliu. Obligatoriu. Adică pleci de la mare la 20 și ceva de grade, am mers toamna, da, și erau vreo 25 de grade și ajungi la 1000 și de metri în ceață, în ploaie, pe drumuri înguste unde chiar te bazezi numai pe dictare. Deci au fost porțiuni, au fost probe, de nici nu știam unde mergem, așa niște în stânga, dreapta, în sus, în jos, tot. Dictarea, chiar și dictarea a trebuit să o modific într-un fel. Am avut viraje de zero, pentru că sunt niște ace de păr acolo, ori în urcare, ori în care cu mașina asta cu DS3-ul, care nu virează ca o mașină normală de stradă, chiar doar cu frâna de mână, și cu astea cu R5-urile, doar cu frâna de mână se puteau face virajele alea. Imposibil să le faci altfel. Da. Sau dădeai cu spatele, dacă nu. Sau dădeai cu spatele, da, dacă tot față, în deal așa, dar trebuia să apeși ambreiajul, știi? Adică niște probe care la noi nu le întâlnești. Puține probe sunt așa de înguste. Mi-a plăcut foarte mult proba nouă de anul trecut de la Pitești. Aia mi-a plăcut foarte mult. Combinația aia de pornit pe două benzi, blană, așa, flowly, viteză, porțiuni de viteză, și după aia imediat pe îngustul ăla cu tăiat și așa a fost foarte, foarte mișto proba aia. Foarte, foarte mișto. Vali, dar și tu l-ai văzut la Mille Miglia niște de-astea strânse, așa, nu? Au mai fost, da. Și în Croația, dar ca la Sanremo. Da, exact, și în Croația, că cred că am mers cam pe aceleași probe pe acolo, în jurul la Rijeka am fost și noi. Nu, la noi era la Zagreb, parcă. La Zagreb ați fost voi, da. Seamănă oricum, sunt destul de asemănătoare. Da. Că acum le găsește pe YouTube, stai așa. Nu. Stai mă, că au trecut mulți ani de atunci, frate, era 2009. Da, ca și experiență recomand, da, pentru oricine care are posibilitatea, recomand participarea la. Bun, stai să te întreb și eu, Sebi, atunci. Uite cum era aici proba asta. Ia, stai așa că nu vedem ce ne arată cam Valentin, albă. Trebuie să fac, da, e cam albă. Da. Nici o șansă cred că n-avem. Așa, nu e nimic, că nici cei care ne ascultă fără video nu pot să vadă, așa că. Voiam să te întreb, Sebi, nu știu dacă e o întrebare care are sens, dar încerc. Sunt unii care, da, au bugete foarte mari ca să meargă în CNR. E vorba aici de R5-uri și alte mașini de H, uite, poate chiar și așa mai departe. Te-ai gândit poate la bugetele alea mai degrabă să încerci un raliu, un campionat prin Europa decât să mergi în CNR? Așa, din punctul tău de vedere, dacă ai avea un buget din ăsta, 300.000. Da, deci fără să mă gândesc. Clar, îți dai seama, odată pentru experiență și după aia pentru și notorietatea și palmaresul tău este, din punctul meu de vedere, pe plan sportiv sau cel puțin eu asta mi-aș dori. Deci eu asta mi-aș dori. Dacă aș avea un buget să mă lăfăi în România, să nu conteze de absolut nimic, aș renunța la cât mai multe raliuri de aici și aș merge afară. Da. Sebi, după ce a mers cu DS3-ul? Da, după ce am mers cu DS3-ul. Asta e iar o poveste mișto. A fost în toamnă, nu? La Sibiu Rally Show. Am primit ofertă să merg pe frigider. Și am mers foarte bine și pe frigider, pentru că. Ce înseamnă frigider? Că eu nu știu. Evo 10 R4. Okay. Ăla cu care mergem eu. Am înțeles, gata. Exact, gata, mașina lui Vali. Și colată ca mașina lui Vali. A fost. Aia cu gheata spartă pe plafon, nu, Vali? Aia a fost, da, 2012-2013. Și după aia a mers în 2014, cred, nu? 2014. Da. Ok. Când ai dat peste roata lui Delcur la Harghita, mă rog, hai că ne zici tu. Da, ia-o cu Rally Show, zi. Da, la Rally Show a fost așa un moment funny, că chiar nu cunoșteam ce se va întâmpla sau ce va fi acolo, dar fiind la Sibiu, fiind traseul ăla din groapă de acolo, din spatele bazei de pompieri,
M-am descurcat bine, foarte bine și la un moment dat, la finalul rally show-ului sau spre finalul rally show-ului au trecut ceva spectatori într-o pauză prin parcul de service și unii s-au oprit să uitau la mașină. Eu stăteam cumva, sprijineam alte cauciucuri pe acolo sau o altă mașină și ei au zis: hai mă, ce vă mirați că merge barbul așa de bine, că tabla e învățată, doar asta e mașina lui Porcișteanu. Da, ok, gata. Merge singur, mă, domnul Coro, da. Da, merge singură, ce dracu vă tot minunați atâta. Asta e mașina lui Porcișteanu. Da. Da, și după aia a urmat un sezon 2014 bun din punct de vedere sportiv. A fost Cu frigiderul sau? cu frigiderul, da. Au fost câteva frânări de la 200 și ceva pe Babarunca până pe la vreo 140, când din a 5-a dădeam a 4-a, ziceai că nu se mai termină. Te rog, oprește-te. Da. Am terminat pe locul 3 la Brașov, în primul raliu. Super. Da. Și ce să zic, a fost totul s-a potrivit în anul ăla. Aproape totul s-a potrivit până la Harghita. Cu roata. Când la Harghita ne luptam pentru locul 3 cu Simone Tempestini și Delcourt a pierdut o roată pe a doua probă. La o roată, deci nu te gândi doar la o roată. Roată completă. Dis de frână, etrier, braț, amortizor cu arc, cu top mount, tot. Adică și pe asta a făcut-o profi. Da, clar, da. A pierdut-o profi. Și ăștia, cei din față, au tot atins roata aia până au mutat-o pe mijlocul drumului. A fost chiar pe mijlocul drumului. După un stânga 3 merge, un stânga 3 plin, ca să zic așa, cu o distanță de aproximativ 70 de metri și la capăt un ac de păr în coborâre era. Am văzut-o cu coada ochiului, am zis gata, o fentez, dar atât am făcut stânga-dreapta, de am lovit-o cu partea dreaptă unde este radiatorul de ulei a mașinii și s-au rupt fittingurile, de fapt. Nu s-a spart radiatorul de ulei, s-au rupt fittingurile radiatorului de ulei și mai erau, cred că 1,5 km mai era până în sosire de acolo. Am decis să nu opresc, să ajung în sosire, că combinăm ceva, facem ceva. Uite cum venea Delcourt, dă-mă mare, dă mare. Așa, acum se vede, da. Uite cum venea omul. Venea fără roată, da. Aoleu, n-avea roată absolut deloc. Deloc. Cum zice și Sebi. Da. Uite, doar planetară acolo, da. Doar planetară, da. Planetară, da. Da, și a bipăit, că pe onboard se vede clar. Ia uite ce împingeau băieții aici. Ce tânăr eram. Dar voinic, ia uite, băgai acolo la frigider. Da. Nu simțeai. Au ce împingeai. Unde te duceai? Mai încolo un pic să eliberezi zona. Mai încolo un pic să degajăm stopul. Da, pe filmare s-a văzut clar că bipă e oil pressure, dar n-am renunțat. Că ți-am zis 1,5 km, am zis nu, exclus, nu putem pierde 4 litri de ulei într-un 1,5 km, că am lovit un pic pe partea dreaptă. Deloc, da, absolut deloc. Și în sosire, când am trecut de sosire și am oprit imediat motorul, dar după aia, înainte de stop, am mai dat scurt la automat să văd ce se întâmplă și cumva îmi scârțiau niște oale, așa, știi, când frești 2 oale sau când tragi cu oala pe pietre în curte sau pe pavaj sau așa, exact așa scârțiau pistoanele în motorul ăla, l-am distrus complet. S-a stricat, n-am știut. Da, am terminat motorul atunci, l-am terminat complet. Psihic. Da, exact. Și am terminat pe locul 4 în clasamentul general. Atunci Simone cred că a abandonat și el raliul ăla sau a mers în Super Rally. Tot pe proba aia a lovit și el un cap de pod, dar nu l-am văzut, că probabil de aia am și mers până la infinit sau a mers tare, că am zis că trebuie să-l prindem pe Simone. Și a mers în Super Rally și a adunat destule puncte sau a avut destule puncte ca să ne depășească cu tot așa câteva puncte la general. Și de-aia a ieșit pe 4 sau cât a zis? Da, pe 4 am ieșit anul ăla, da. Da. După care au urmat niște sezoane mai
Cu Evo 7 parcă, nu? La H? Nu, am mai încercat un an cu Evo 10, dar a fost nebunia de raliu de la Brașov în 2015, când soare 20 de grade și în prima zi de cursă sau pe Babarunca a nins, a sărit afară Victor Băldescu, Florinel Tincescu. A fost o nebunie de proba aia, tot așa, au venit Loganurile, cred Raul a avut al 3-lea timp la general sau așa ceva. Simone a sărit afară atunci. Sau nu. Dar a fost zăpadă aia pe probă. Și normal că am plecat pe intermediare, cred, nici măcar pe ploi, pe intermediare am plecat. La Babarunca în capăt, în regrupare, n-am trimis cauciucuri de iarnă, că cine s-a gândit că trebuie cauciucuri de iarnă. Și am renunțat să mă mai întorc pe cauciucuri, am abandonat la Babarunca în regrupare. Te-ai oprit acolo, da, gata, mi-aduc aminte. Nu aveam cauciucurile care trebuiau și am zis, n-are rost să risc, că oricum s-a burise parbrizul, s-a desfăcut copilotul și a șters parbrizul pe probă cu șervețelul. După aia a intrat așa de multă apă în mașină ăsta la copilot, i-a căzut telefonul din buzunar când a șters. Când a ajuns în Babarunca era atâta apă pe podea, prin mașină, pe peste tot. Deci a fost o nebunie totală, i s-a stricat telefonul. N-a mers nimic. Să bag repede telefonul în bolul corect, să absorbă umiditatea. Uite-l, fratele meu, gata, s-a terminat iPhone-ul 7. E plecat. Dacă ți-aduci aminte un pic cu 2 ani în urmă, când mergeam eu cu frigiderul 2013, tot așa a fost, cu zăpadă de dimineață. Ne-a dat o zăpadă dimineață. Când am bătut eu proba, după aia a venit Delcur la vreo 30 de secunde, de n-a înțeles nimic. Și tu erai cu un Clio, mă aduc aminte de niște imagini, erai cu Clio. Și cred că și tu ai venit bine atunci. Și tu și Badiu cu Loganul. Da. Am venit așa rachetă. Păi atunci cu Clio, pentru că eram nu neapărat distracție, dar era mai haioasă treaba, nu așa de serioasă. Am plecat raliul ăla l-am făcut cu 4 cauciucuri de stradă de iarnă. Cred că și seara pe Poiană, că pe Poiană m-am răsucit, am făcut niște piruete. De Horațiu Cristi atunci m-a sunat și mi-a zis: bă, prietene, vezi că ți-ai jucat jokerele pe tot anul. Nu mai Da. Și atunci raliul ăla l-am făcut cu Clio. Am schimbat cauciucurile din față în spate, stânga cu dreapta. Și am mers cu 4 Dunlop-uri, cred, ca să le faceți de reclamă. Un raliu întreg și a fost perfect. N-am avut nicio treabă, nicio problemă. Da. S-au legat. Da, și după aia 2015 a fost ciudat și din punct de vedere tehnic, în sensul că mașina aia s-a stricat de la stat, nu înțeleg de la ce. N-a mai vrut să funcționeze deloc. La un moment dat au apărut o fel de probleme de transmisie, după care au apărut o fel de probleme de electronică. Și înainte de Sibiu, înainte de mijlocul campionatului, am decis să mă opresc, pentru că erau niște bani cheltuiți chiar degeaba. Și dacă mai ții minte, Vali, 2015 a fost ultimul an a mașinilor R4. Da, după aia l-au scos, da. Că a fost doar în campionatele naționale le-au mai lăsat să participe. Da, și a fost ultimul sezon, probabil nu s-a mai investit în mașina aia, n-am înțeles care a fost problema. Oricum s-a vândut repede după aia, din ce mi-aduc aminte. Cum? S-a vândut repede, din ce mi-aduc aminte. Da, s-a vândut destul de repede. Nu, ea ca mașina a fost bună, deci dar știa tabla, știi? Când intră paranoia în ea, intră și în tine și atunci se termină total. Da, am mers la Tulcea, de exemplu, unde chiar mi-a plăcut raliul ăla și am zis: aici facem treaba, aici e tot în regulă. Se oprea din 5 în 5 minute. Nu puteai să iei piciorul din accelerație, că se oprea motorul. Fie că erai în a 5-a, în a 4-a, în a 3-a, în a 2-a, în a 1-a, în oricare. Dacă liftai piciorul mai mult de 3 secunde, se oprea motorul. Pur și simplu se oprea motorul. Ca la Ambreajă, nu cred că Ambreajul era exact. Din casă. Da, la Arad s-a defectat pinionul ăla de face legătura dintre cutia de viteze și diferențial. S-a defectat de 2 ori în același raliu. Pinioane noi de sute sau cred că câteva sute de peste câteva sute de euro pinioanele alea. O muncă incredibilă la Mitsubishi să demontezi diferențiale, să scoți pinioane, să nu știu ce. Au lucrat băieții tot, dar de 2 ori s-a rupt ăla și mașina e practic incontrolabilă. Nu poți.
Nu Băi, poți cred să că a mergi zis, cu ea. fraților, Fiecare nu mai roată vreau. trage cum crede ea, cum vrea ea. Tu ții dreapta de volan, mașina merge în stânga, după aia pleacă în dreapta. Au fost niște defecțiuni Frate, nu mai vreau. tehnice. Mi ajunge, gata, mai Da, lăsați-mă. exact. Mi-a trăit viața, gata. Păi, Exact. și acum, Sebi, te vedem din nou copilot, cum așa? Stai mă, că până acolo mai e. Lasă-l un Mai pic să avem se vedem. încă 5 ani. Am înțeles, pe hai să-i luăm și pe ăștia 5 atunci, da. Pe scurt, da. Aia, mai zis ceva de... Ai zis ceva de Tulcea și o să vreau să... Hai că ne suprapunem. Zic, ai zis ceva de Tulcea și o să vreau să zici neapărat, dar n-ai cum să ratezi R5-ul de la Tulcea, că a fost o experiență și acolo. Până acolo mai e. Da, să nu uit. Zi, hai. Da. La Sibiu atunci am mers în 2012 am fost primul pilot care a mers pe DS3-ul ăla din Austria, a echipei din Austria, pe DS3R3. Am fost primul pilot care a pilotat mașina într-o competiție oficial. Iar în 2015 am fost tot la fel primul care a reușit să meargă cu noile Clio R3T la Sibiu. Și a fost o luptă destul de frumoasă cu Raul Badiu. Singurul lucru care nu l-avea mașina aia era parbrizul încălzit. Aia era singurul lucru pe care nu l-a optat cel care a construit mașina, să monteze un parbriz încălzit. Și am avut o urcare pe Transfăgărășan pe ceață sau o coborâre pe ploaie și pe ceață și dezaburitorul mașinii nu e mai mare decât un telefon ăsta modern. Și s-au aburit foarte tare geamurile. Atunci am pierdut de Raul vreo 20 de secunde, cred, pe coborârea aia. După care am mai avut o probă, baraj să numea, unde Vali cred că a avut o incursiune. Așa. Și acolo tot la fel, am prins o ploaie, o gen chiciură așa cu ceață și am pierdut foarte mult față de Raul. Și practic s-a terminat raliul, am terminat pe locul 2. Dar a fost o super luptă și în prima zi am avut păltinișul în urcare și în coborâre, mai ții minte? Și cred că eu am fost pe locul 3 la general la finalul zilei și Raul pe 4, dacă nu invers. Și a doua zi am pornit mașinile cu 2 roți motrice, au pornit a 3-a și a 4-a pe drum. Toată lumea era wow, ce caută ăștia acolo? Da, ce caută ăștia aici, ce fac ăștia aici, da. Da, și 2016-2017 am avut doar câteva participări aici și colo. Am ales să mă dedic mai mult muncii. Am cheltuit foarte mult în anii ăștia, foarte mulți ani de raliuri în care am cheltuit foarte mulți bani. Am decis tot așa să-l ajut pe fratele meu un pic mai mult pentru că urma Olimpiada din 2018 și am renunțat la curse. De fapt, tot timpul n-am participat decât de 2 ori la Bacău, cred, din motivul că eram într-un cantonament care era prestabilit și știam deja de el de mult timp înainte și nu puteam să nu participăm la cantonamentul ăla în Franța cu fratele meu la Deux Alpes pe Ghețar. Și au fost doar câteva participări la coastă și raliuri, printre care și faimosul raliul Deltei pe asfalt, pe care l-am câștigat eu cu Mitsubishi, pentru că tu ai mers cu Mitsubishi. Cu cât ai mers? Băi, Horia, n-a fost niciodată așa ceva. Deci raliul de asfalt la Tulcea, pe niște autostrăzi din alea infinite. Era aproape raliul lui Dodo Pițigoi cu Porsche, care a prins 270, nu știu, 350, adică 400. gonete. Da. Eu cu Mitsuba nu mai țin 200, 220, 200, ceea ce nu prea ai unde să vezi. Și băiatul ăsta de aici din imagine de jos a zis că vrea să meargă și el cu un R5 și a ales raliul perfect. Fix acolo. Cu cea mai scurtă cutie, 170 sau cât făcea. Pleca de la start, a băgat între 5 și așa la capăt. Da. Am sunat pe mecanic atunci și cred că după prima probă i-am zis: bă, are ceva dacă nu iau piciorul de accelerație? Dar ce? Adică cum adică? Păi, cum să-ți explic? E noua blană, înțelegi? Că e numai blană cu mașina asta. Cum? Numai limitator mergi? Da. Păi da. Mai ridică și tu câteodată, da. A fost o singură probă, a fost mai virajată, am câștigat-o pe aia și după aia am zis că trebuie să câștig și super speciala, dar n-am avut
n-am avut nicio șansă în fața maestrului Vali Porcișteanu. Da, asta e specialitatea casei, da. Și ce ai înțeles tu din R5 atunci, că a fost prima experiență? Mersese cu frigiderul deja? Ce să înțeleg? A fost, am zis, o singură probă în care am zis că incredibil, imposibil, nu se poate. Atunci, ca și transferul sau schimbul de pe Clio RS pe DS3, a fost și ăsta de pe Mitsubishi pe R5. Am zis, nu există. Sigur, Horia, te-ai jucat pe PlayStation, nu? Sau pe ceva simulator. Da, îți dai seama, Nu da. începem iar. Da, știu despre ce e vorba, da. Deci gândește-te că comenzile într-o mașină din aia R5 sunt identice ca și comenzile de pe joc. Atâta numai că te mai doare gâtul din când în când. De-aia sunt eu așa rapid, pe jocuri, Horia, că de la R5. Uite, vezi? Mereu mă bați când ne jucăm pe ele așa împreună. Da. Nu, e altceva. Deci e ca și când mergem la schi să ne distrăm și închiriem niște schiuri de la primul rental shop pe care îl găsim. Da. Sau mergem la schi cu niște bocanci de curse, cu un echipament, cu o pereche de schiuri pregătite special pentru tipul de zăpadă, condițiile de pe pârtie și o să zici, nu există. Nu are nicio legătură. Da, hai să mergem înapoi. Ce se întâmplă aici? Care e altă mâncare de pește pe românește? Adică dacă e să te dai așa cu inima jumătate împărțită, nu? Dacă nu reușești să fii într-o mașină ca lumea de genul ăsta. Da. Tu știi, Vali, da, ce vreau ai să dreptate. Nu, așa e, perfectă dreptate ai și îți dau dreptate și bine că ai și spus chestia asta, pentru că 2018 am făcut un sezon la grupa H, la clasa 11, cu un Evo 7 care tot așa a fost o nebunie de mașină la începuturile ei, după ce am preluat-o noi, am redus-o la, cred, 280 de cai sau așa, că nu, oricum și 280 de cai pe un Mitsubishi cu transmisie, cu cutie de viteză secvențială pentru mine sau cred că pentru mersul să câștigi clasa 11 e până peste cap. Și după sezonul ăla am încercat să vând mașina cât de repede. Că încet așa mi-am adus aminte de R5. Dar dacă nu te-ai fi dat cu R5-ul, poate n-ai fi avut aceeași senzație. Da, și dacă nu aveam nicio șansă cu Mitsubishi, treceam la Subaru și uite, tot așa. Deci zi, Valentin, care e soluția la treaba asta? Că tu ești în situația aia acum. Păi da, situația e delicată. E frumos cu R5, e unic și îți vine să nu te mai urci în altceva, din păcate. E o senzație foarte dubioasă. Și repet, e greu. Uite, Sebi are deja, a mers 2019 tot sezonul aproape, cred, nu? Cu Skoda, cu R5. Da. Ai lipsit parcă la ceva etape sau nu? Ai abandonat repede? Nu, am abandonat de 2 ori. Cam ai lipsit, da. Că abandonat înainte de PS1 sau pe PS1. Exact. Da, cum n-ai asta e nasol. Exact. Cum e mai rău, adică nici n-apuci să vezi despre ce e vorba. La Bacău ai făcut 2 pene și ai avut o singură roată, parcă la Moinești acolo. Da, tot fel de combinații în astea stupide. Și la Iași, la cea mai nouă mașină din garaj, s-a terminat motorul pe prima probă. Prima probă, da. Acum scuză-mă că zic, dar n-ai nici noroc. Da. Nu mă mai gândesc, să știi, am fost foarte superstițios. Deci am fost incredibil, dar eu zic că a fost un sezon bun. Hai să nu fim răi. A fost un sezon bun. Ai avut și o victorie la Sibiu, prima victorie din carieră, a câștigat raliul Sibiului. La Sibiu, excelent, uite, la Sibiu, da. Da, a fost super, da, a fost super. Dar tot timpul am încercat să am lângă mine oamenii potriviți, oamenii în care să am încredere, oamenii cu care să pot să discut, să mă înțeleagă, pentru că nici eu nu explic probabil tehnic corect de fiecare dată ce se întâmplă sau cum simt eu mașina. Și cu Stefano Ravanelli și fratele meu am făcut chiar o echipă foarte bună anul trecut, foarte, foarte bună. Deci
N-am lovit o bară, n-am distrus o bară, n-am rupt o bavetă, n-am făcut nimica și am reușit să terminăm pe locul 4 în clasamentul general. Și asta Super. cu 2 abandonuri și la Cluj, înainte de Power Stage, s-a rupt un arculeț de 15 euro la pedala de accelerație și mașina, practic, când se rupe arculețul ăla, rămâne în blană. E imposibil de mers în blană. Că mai știi cum legai colierele alea de plastic, mă aduc aminte, să rețină, să revină pedala înapoi. Povestea e că atunci, în stresul ăla, n-am știut ce să mai fac. Bogdan fugea în jurul mașinii ca disperat și găsește o soluție. Și el fugea în cerc în jurul mașinii. Mi-am scos mânușa de pe mâna dreaptă și am sunat la frate, mi-am pus pe speaker și am zis: găsiți o soluție, s-a rupt pedala de accelerație, s-a rupt arculețul la pedala de accelerație. Și n-au trecut, cred, în toată nebunia aia, n-au trecut 5 secunde și au zis: rupe elasticurile de la centuri. Centurile de siguranță au niște elasticuri ca să le tragă automat pe marginea scaunului. Rupe elasticul și leagă aia. A durat foarte mult. Nu-mi intra capul cu cască, cu hanț, cu mânușa stângă pe mână. Încă nu puteam să fac nodul acolo la pedala de accelerație, să trag pedala, să fac tot, până mi-am dat toate jos din cap. Eu le-am dat lui Bogdan, până s-a legat Bogdan, până nu știu ce. Am pierdut 4 minute, cred. Dar de-aia zic, deci a fost un an ca și echipă, ca și cum ne-am format, a fost incredibil. Și informațiile și setup-urile și toate reglajele pe care le-am făcut au fost chiar perfecte. Am avut mult de muncă până la Sibiu. Când la Sibiu am renunțat la cauciucurile, la anvelopele Hankook și am trecut pe Michelin. Știi cum? S-a mutat. Uite, să-l scot pe Porcișteanu din imagine acum când zici. Nu mă, lasă-mă. De ce? Păi nu, păi tu ești cu Hankook, nu? Păi merg cu Hankook anul ăsta, că asta e parteneriatul, dar n-are nicio legătură, pentru că vorbim de R5. Și eu am mers cu Yokohama, cu Hankook pe Mitsubishi, pe Evo 7, toate cauciucurile au fost perfecte și sunt foarte bune. Dar eu personal nu mi-am găsit, adică n-am fost așa de sigur pe mașină cum am fost pe Michelin. Da, eu înțeleg ce zici. Te-ai nimerit pe ele într-un fel în care... Nu, că așa zic oamenii, că s-a mai discutat despre chestia asta și a zis: bă, Hankook cu R5 pare că nu se împerechează atât de bine. Deși Giri, uite că merge cu Hankook și merge destul de bine. Jos pălăria. E probabil și o chestie de preferință. Nu știu, nu l-am întrebat pe Giri. Exact. Oricum, deci anul trecut a terminat pe 4 și zic că liniștit putea să termine pe locul 3, deci clar, fără nicio problemă. Dacă nu cumva, spre finalul campionatului puteam să ne batem pentru locul 2. Simone era greu. Dar locul 3, da. Am mai sperat la Brașov. Am mai sperat la Brașov. M-am rugat un pic înainte de Brașov. Și pe prima probă ajungeam în praf, tot mai mult praf. A pornit Simone primul, Vali, Giri și noi. Și când l-am ajuns când am ajuns în praful ăla mare, de nu mai vedeam și nu știam stânga, dreapta, pe unde, cine, să-l depășim și am văzut că e Vali. Uite-l pe ăsta cu 2 pene, da. Vali, nu pot să cred, nu Vali. Chiar nu ăsta trebuia să facă pan acum. Da, bă, ce mi-a zis Bogdan, și bă, ăsta se blocase în continuu, nu Vali, nu vă, ce ai mă frate, dă-i înainte. Da. Asta și după aia la Brașov, că între ghilimele sunt ghinioniți, n-am ce comenta. Skoda Fabia R5 a mai trecut prin niște probleme din astea tehnice și au mai fost updatate niște piese la ele, printre care și un căcat de... Pardon. Merge, este pe online. Zici ce vrei, zici și mai rău dacă ți se pare. Un fier care face comanda dintre levierul sau tija levierului de schimbat viteze cu timoneria cutiei de viteze. Și pe ultima probă, tot pe Power Stage, da, unde am zis că mai câștigăm încă câteva puncte, hai că acum mergem, facem, tragem, nu știu ce. Ultimul kilometru l-am făcut în treapta întâia, pentru că s-a rupt. Păi și toată etapa, după aia ești nebun, că ai mers toată etapa de la Bran până la Brașov.
65 de kilometri în 45 de minute în dreapta întâia. Asta trebuie să fie Când ceva am ajuns record. la service, la shopping city în Brașov, era plin de lume, îți dai seama, vineri sau sâmbătă după masa, plin de lume. Da, cauciucurile erau neatinse, jante noi, totul, îți dai seama, pentru Power Stage sau ultima buclă am pus nou tot, mergem la maxim, gata. Am tăiat 4 cauciucuri, am spart 4 jante, de până la urmă factura sau costul mașinii a fost încă o dată că am trecut peste 4 borduri pe acolo prin service. Dar am ajuns în minutul nostru, am intrat în service în minutul nostru. Excelent. Oricum noi nu ne imaginam că o să ajungi în timp. Adică era multă etapă de la Bran, că știi, Horia? Da. Spate, pe la Zărnești, că ne ocolesc, că să lucra pe DN-ul principal pe acolo. Variantă. Și erau numai drept, așa că vedeai cu ochii numai autostrade și cu întâia. Nasol de tot, nici nu pot să-mi imaginez, da. Mașina pe program de stradă merge cu 60 la oră, 62 la oră. Repede, da. Și tot așa, prin telefon, prin FaceTime, prin toate nebuniile alea, din calculatorul mașinii sau din display-ul ăla al mașinii am dat turbo boost pe minim, am dat totul pe minim, am pornit căldura în blană și am mers în a întâia pe program de curse în 7000 de ture în limitator. Mamă! Păi mai câștigat 3 km în plus, mă, nu știu, mai câștigat ceva față de road mod. 5 km, cred, sau așa ceva am câștigat în plus și au calculat Bogdan, au făcut matematică, au pornit Waze, după aia au pornit pe Maps, au pornit toate să vadă cum ajunge. Și ați ajuns în minutul vostru. Am ajuns în minutul nostru, da. Am mers 60 de kilometri aproape în întâia cu 70 la 69 de kilometri la oră și la un moment dat mergeam cu ușile deschise că nu mai puteam de calci, de bârii de acolo prinăuntru prin mașină și a trecut Dragoș Dinu pe lângă noi cu cred că 280 la oră. Peste cap. Mi s-a deschis ușa, direct, mi-a smuls ușa din mână, murim acum. Uraganul. Direct o explozie așa. Cine era ăsta, mă? Era rechinul, frate. Da. A venit un val. Trimis de rechin. Da. Dar da, sunt toate niște amintiri foarte frumoase, foarte mișto și rămân de la Cupa Dacia până acum și la schi au rămas niște ani pe care nu-i regret deloc, să știi. Păi și ce se întâmplă după treaba asta, după, nu știu, era un climax acolo cu Fabia R5, cu asta, locul 4, hai poate 3 și după aia ești copilot acum. A fost o etapă, mă, până revine, stai un pic. Sau acum ai ajuns la ce ți-ai dorit de fapt, să fii copilot sau cum era? Nu, a fost o etapă, zic eu, a fost o etapă provizorie pentru că se pregătește de Sibiu. Hai mă, să vedem ce zice omul, da. Nu mașină. Nu, dar fiind un an mai deosebit ăsta, tot din personal, chiar personal. Deci chiar n-am putut să le cer partenerilor mei imposibilul, pentru că era chiar imposibil să le cer încă un sezon cu Skoda. Costă foarte mult și era imposibil. Și ei au trecut prin toate problemele astea financiare din perioada asta și încă suferă. Am decis să începem la Sibiu și după aia să vedem dacă mai facem un raliu sau două după Sibiu. Dar ți-am zis, a fost imposibil pentru mine să mă apuc să dau telefoane în primăvară și să zic: bă, vedeți că începe campionatul, rezolvați-vă problemele și hai, mie dați-mi sponsorizarea. Deci n-am putut eu. Și atunci am devenit și tătic în noiembrie. Felicitări. Mulțumesc. Din motivul ăsta am decis ca partea financiară de acasă să se mai retrag un pic, să nu mai fie așa de substanțială. Și la Harghita am mers alături de Alex Ardelian copilot, pentru că am mai participat la câteva sesiuni de teste cu el. L-am ajutat din experiența pe care am acumulat-o și Alex tot la fel a avut un accident în 2018, cred. La Iași, la testele alea, când a luat foc tot, da. La Iași. Și el presupune că de atunci și-a pierdut puțin încrederea în pilotaj. Și
într-adevăr, a trecut probabil printr-o perioadă mai grea. Și el lucrează foarte mult, nu e în mașina de curse tot timpul, doar la curse, doar exact numai în săptămâna raliului. Și e imposibil, e imposibil și pentru el să revină după crash-ul ăla, care a fost destul de nasol. Și la Harghita mi-a fost bine în prima zi la Brașov, pentru că am putut să ridic capul din caiet destul de des în probele. Dar când am luat startul pe prima lueta, direct s-au închis oglinzile la primii baloți. Și am zis: ce faci? Ce faci? Hai, zi mai departe. Tu ce faci? Lasă tu, zi mai departe. Unde te bagi? Da, dar l-am ținut pe drum, am dictat destul de bine, l-am ținut pe drum și a avut un parcurs tot mai bun, a evoluat de la probă la probă. A mers tot mai bine și a terminat în final, a terminat pe locul 3 la Cupa Suzuki și pe locul 4 în clasa 9, da, la clasa 9. Foarte bine, da, foarte, foarte bine. Adică pentru doi piloți într-o mașină e greu. A fost greu. A doua zi mi-a fost greu. A doua zi mi-a fost foarte, foarte greu. N-am mai putut. În prima zi pe Poiană și pe Pârâu am avut timp să-i și zic: nu iei picior în accelerație, nu iei picior în accelerație. Dar pe Lueta nu i-am mai spus: nu lua picior în accelerație. Bine, dar măcar ai avut, nu știu, încununarea efortului cu locul 3 a fost totuși un progres. Și exact. Un progres bun. Și apropo, scuză-mă, apropo de progres, povestește-ne un pic care e treaba cu Sibiu. Păi stai. Până la Sibiu din 2020, să ne spună de Sibiu din 2019, că toate ghinioanele care spune el, acolo n-au mai fost. Deci a fost totul ață la Sibiu. Deci s-a legat totul la Sibiu. Da. Păltinișul ăla. Sibiu a fost totul ață până pe ultima probă. Dacă ții minte ploaia, mai ții minte ploaia când toată lumea a zis: nu luăm startul. Dacă luam startul. Da, pe coborârea aia tâmpită din Păltiniș. Dacă luam startul pe ploaia aia, nu știu cum era și la Sibiu. A fost o decizie destul de bună să nu luăm. Adică ce s-a întâmplat? S-a anulat proba sau ce? S-a anulat power stage-ul, dar penultima coborârea din Păltiniș. Coborârea pe Păltiniș. A venit o mega furtună. A fost o furtună și în câteva locuri era chiar șuroi de apă peste drum, curgea apă. Pericol. Cât de bine țineau cauciucurile până acolo, slicurile, când dădeam de apa aia, acolo nu era bine. Clar nu era bine. Cel puțin pentru noi, primii din față, că mai în spate s-au mai curățat, s-au mai dus, dar la început primele mașini era dezastru. Da, și Sibiu a fost bun. Cum ți-am zis, am ales să mergem pe Michelin. Păltinișul recunosc. Dar zi de ce, că mi-a plăcut anul trecut. De ce ai zis că îl știi tu așa de bine? Deci a mers omul impecabil, frate, ață. Deci n-aveai cum să... L-am parcurs în afară de trotinetă, cred. Cu toate cum să le numesc? Orice are roți. Pe orice are roți. Ceva de dezăpezire, sau nu mai știu. Ziceți ceva de dezăpezire. Mai repet o dată, te rog. Ziceți tu ceva de dezăpezire, că ai mers cu mașina iarna, sau nu știu, utilaje de dezăpezire. Tot ce are roți și șenile. Nu, doar cu roți, doar cu roți. Nu, adică erai acasă, era ca la... Exact. Da. Ăla a fost celelalte probe tot așa au fost ciudate. N-am prea înțeles foarte mult la început pe probele de viteză, dar pe Poplaca, de exemplu, pe aia n-am prea înțeles eu foarte mult ce se întâmplă. Dar a mers bine și pe proba aia, a mers bine totul. S-au potrivit toate la Sibiu. Sau chiar e altfel când participi în fața suporterilor și toată lumea te susține, toată lumea te încurajează. Cumva nu știu. Cred că ți-ai și câștigat mulți fani după victoria aia. Adică nu numai de la Sibiu, știi? Oamenii au văzut: wow, stai puțin, frate, că uite, se întâmplă lucruri cu omul ăsta. Da. Nu, foarte mulți au apreciat munca noastră de anul trecut. Foarte multă lume ne-a felicitat și
aplaudat, a fost un sentiment foarte bun și sper că și acum la revenire va fi același lucru sau cel puțin cred că vrei același lucru. să editezi succesul de anul trecut. Așa, stai puțin, păi zine de revenire atunci, că stai puțin, să-ți explic. Eu par așa, lumea crede că eu joc rolul ăsta de tâmp, știi? Adică, bă, zi-mi și mie că eu nu știu, adică eu lucrez în lumea... Dar eu chiar sunt tâmp, știi? În sensul că eu chiar nu știu, eu lucrez în sportul cu motor, dar nu prea am treabă cu raliurile, deși aș cam vrea să am, că îmi place. Dar așa că povestește mie, că ăsta Vali știe, evident, da. Păi, că povestești și lui Vali pe scurt, ca să vă a zis gata, ne pregătim pentru Sibiu, facem teste, facem totul ca lumea, drumuri închise, ne pregătim de la A la Z iară, cauciucuri, suspensii, arcuri, toate. Ca acum o lună, nu, să se institueze din nou regula vieții din cauza problemelor pandemiei, da, problemelor din perioada asta, ca cei care stau în România mai mult de 5 zile, fie și în scop de servici sportiv sau așa mai departe, când se întorc înapoi în Italia, să intre automat 14 zile în carantină. Am renunțat la tot, deci primul contact cu mașina pe anul ăsta va fi la shakedown, pentru că o să vină joi seara și o să plece sâmbătă rapid după raliu, ca să nu se îndeplinească cele 5 zile când se întorc în Italia să intre în... Așa că o să-mi fac treaba cât de bine pot. O să mă concentrez, o să mă odihnesc, să fiu cât se poate de atent la toate detaliile. Dar să nu încep chiar de acum, te rog frumos, că și așa e târziu, te-am ținut să nu mă simt vinovat, știi? Da, doar săptămâna cursei. Asta era cam ora mea de somn. Da. Nu, dar ce să fac? Nu, asta este, n-am optat spre varianta care a ales-o Vali Porcișteanu, să mă întorc la Mitsubishi. Am zis că mai bine nu. Am zis că nu, aici e o discuție, știi? Da, e o discuție lungă. Facem abstracție de faptul că Vali e în discuție. Și vreau să te întreb, evident că ai fost și tu pus în situația în care bugetul tău s-a redus, situația nu mai e aia care era probabil anul trecut. Da. Și ai decis să faci un sezon mai comprimat, dar să mergi cu R5. Exact. Și eu o să merg cu R5 Fabia R5 Evo. Ce înseamnă asta? Că e un pic mai bună, nu? Ultima variantă a mașinii Fabia R5. Suspensii mai moderne, frâne, cred că și la motor, nu e ceva modificat la ea. Pe acolo, da. E bricolată. Deci e o variantă mai... Asta e aceeași mașină pe care are și Giri sau el are R5-ul normal, Fabia R5? El are Rally 2, parcă. Rally 2 e practic prima evoluție și ce zici tu, Evo, e ultima evoluție. Ultima evoluție, da. Ok. Dar totuși nu merge singură, deci va trebui să... Evident. Clar. Clar. Și la Sibiu oricum e cu strategie mereu, chiar dacă, uite, să ne spună Sebi că e implicat și în partea de organizare, refăcut de probe și ce muncesc băieții acolo infernal, Sibiu tot o să-și arate colții și trebuie tratat ca atare și făcută strategie. Nu e numai flat out și numai blană. Au mai câștigat Colimă, cred, flat out atunci, dar... Da, dar n-ai câștigat raliul. Asta a fost. Exact. Da, doar nu, deci raliul clar va rămâne, cu toate că legenda revine pe Macadam, va rămâne o legendă și după anul ăsta. Se lucrează intens, se lucrează de o lună jumătate, se lucrează la probe, dar știți bine că din 2013, de la ultimul raliu pe Macadam, nimeni n-a făcut absolut nimic la probe sau la etape sau nimic ce înseamnă drumuri forestiere din jurul Păltinișului. Și se lucrează, chiar se lucrează, deci chiar se lucrează. Probabil că nu multă lume o să recunoască sau nu o să zică bă, s-a lucrat sau s-a făcut, dar eu mi-am petrecut ultima săptămână doar pe etapa de la noua probă până în Păltiniș și sunt locuri unde am încercat să reparăm și de fapt mai mult am stricat. Trebuie să recunosc chestia asta, pentru că
chiar e rău, chiar a fost rău. Zilnic circulă foarte multe mașini de lemne, camioane încărcate cu lemne. Mașinile alea sunt extrem de grele, drumurile nu mai au niciun fel de rigolă, peste tot a trecut apa, ploaia le-a spălat, au devenit niște șleauri adânci de o basculă cu balast, nici nu se vede când o descarci acolo. Da. Și eu personal am decis să mă implic un pic în chestia asta, să mă implic un pic mai mult, din simplu motiv că vreau să particip cu Skoda la Sibiu. Și să nu o strici. Și să nu o stric, exact. Să nu trebuiască să plătești bări, să nu trebuiască să plătești jante și așa mai departe. Dar la recunoașteri încă trebuie avută foarte multă atenție, pentru că sigur o să apară capetele alea de miei și sigur o să fie acolo când nu te aștepți. Deci, asta vorbeam în live și cu Călin Bucur și spunea că lucrează greu și că lucrează mult și așa mai departe, dar să știi că nu neapărat faptul că spunea el treaba asta a avut greutate, ci fața lui, știi? Se vedea că omul e obosit, frate, adică a muncit mult acolo și numai cred că cine merge prin pădurile alea își dă seama care e realitatea. E incredibil și gândiți-vă numai la mecanizatorii de pe autograder, de pe cilindru compactor, de pe buldo, de pe bascule, tot băiatul ăla de pe autograder are genunchii vineți de la cât lovește cu genunchii în comenzi, în bordul de comenzi. Băiatul de pe cilindru compactor nici nu trebuie să fumează, nu mai dă drumul la țigare, știi, să dea drumul la scrum, că știi că scrum automat. Ăla merge aproximativ 10 km pe zi, în continuu cu vibratul pe pietrele alea pe acolo. Și e deja aproape o lună de când face chestia asta zi de zi. Deci sunt și ei până la urmă au înțeles și ne-au înțeles pe noi când ne-am dus și le-am zis: bă, trebuie să muncim, trebuie să facem, trebuie să dregem, trebuie așa. Și au înțeles acum într-un final, dar și ei sunt la maxim. Deci sunt la maxim. Se vede că nu mai rezistă. Mai întreabă cât mai avem, dar cât mai avem, dar mai avem, dar ce mai facem astăzi? Dar nu mai vine raliul la o dată să termină și noi să văd pe aici. Ce dracu, unde? Și acum când săptămâna trecută le-am zis: mă, dar știți că și după raliu va trebui să facem, să le reparăm. Exact așa au făcut. Bă, au plecat tot la țigare. Auzi, bă, ce-o zis ăsta, că și după raliu mai venim o dată. Chiar, mă, nu-i bun drumul făcut. Acum, da, mă, dar am promis că după raliu le refacem ca să vadă lumea că chiar ne ocupăm, sau chiar echipa asta organizatorie. Da, nu o lăsați așa în paragine. Exact. Sebi, îți mulțumim frumos pentru prezență și îmi pare rău că trebuie să te opresc din poveste, dar uite că deja am problemă. Peste ora de somn. Bă, îți dai seama că oamenii neînțelegând fenomenul zice: mamă, cât am muncit să facem asta, vin idioții acum să strice tot. Vin ei, pac, să dă pe aici și iar o luăm de la capăt. Da. Păi asta e farmecul de la raliuri, nu? Voi vă noi știm, oamenii, da. Noi știm. Ok, mulțumim încă o dată, Sevi, și a fost mi-a făcut plăcere. Mare plăcere și mie să fiu alături de voi. Îți ținem pumnii 100% pentru Sibiu. Tocmai săptămâna viitoare. Te așteptăm, Vali. Cu mare drag. De-abia aștept. Ciao. Mulțumim. Ciao. Mulțumim frumos. Ciao. Pa.